Anul 1907 rămâne în istoria poporului român prin unul dintre cele mai șocante evenimente petrecute vreodată, Marea Răscoală Țărănească. Pentru oamenii de astăzi, acele întâmplări cumplite pot părea de neînțeles. Ne aflam în cel de-al 41-lea an de domnie al gloriosului rege Carol I, trecuserăm printr-o dezvoltare economică, socială și culturală fără precedent și nu cunoscuserăm încă greutățile celor două războaie mondiale. Ei bine, societatea românească era destul de polarizată. Exista pe de o parte un mic procent de populație urbanizată, educată și cu acces la lumea occidentală, iar pe de cealaltă parte erau țăranii analfabeți, vulnerabili și săraci. În ciuda reformei lui Cuza de a oferi pământ țăranilor, majoritatea familiilor aveau în proprietate maxim 3 hectare de pământ pe care le lucrau singuri cu unelte primitive. Apoi se întâmpla uneori ca solul să nu fie așa de fertil, iar când venea câte o secetă, așa cum a fost în perioada 1900-1904, totul se transforma într-o foamete generală. Revenind la pământ, cam jumătate din terenurile agricole ale țării erau deținute de mari proprietari, dintre care cei mai mulți își duceau viața la oraș și nu doreau să-și administreze terenurile. Aici intervin acei arendași care plăteau o sumă fixă moșierului pentru a administra terenul, ca la sfârșit să beneficieze de producție agricolă. Țăranii, pentru a supraviețui, se ofereau să lucreze sub contract cu arendașul, ca mai apoi, dacă rămânea timp, să se ocupe de propriul lot de teren. În 1907, scânteia răscoalei s-a produs în comuna Flămânzi din actualul județ Botoșani, când țăranii de acolo au protestat din cauza tergiversărilor și abuzurilor contractuale ale arendașului. Deși situația s-a desumflat rapid și oamenii s-au înțeles, informația despre răzmeriță a ajuns și în orașul Botoșani, unde mulțimi de săteni la care s-au adăugat mahalagii au pătruns și au devastat prăvăliile și locuințele. Mobilizarea forțelor de ordine a fost slabă, iar luptele s-au extins și mai mult în toată zona. În nordul Moldovei, răscoala ar fi avut și un caracter antisemit, asta deoarece majoritatea arendașilor erau evrei, lucru care nu este valabil în restul țării, cum a fost cazul Munteniei sau Olteniei, unde arendașii erau fie români, greci sau de alte naționalități. Treptat, răscoala s-a răspândit în toată țara, lupte grele dându-se în special în sudul țării, unde mulți dintre soldați coalizau cu țăranii. Guvernul conservator, condus de Gheorghe Grigore Cantacuzino, s-a văzut total depășit de situație și și-a înaintat demisia. În locul său au venit liberalii lui Dimitrie Sturza, cu Ionel Brătianu în rol de ministru al internelor și generalul pe atunci Averescu în rol de ministru al apărării. Acest trio avea să înăbușească în mod violent răscoala și să reașeze liniștea în țară. Represiunea armatei a fost brutală, victimele fiind de ordinul miilor, iar în unele sate s-a recurs inclusiv la tunuri pentru reducerea la tăcerea răsculaților. După mai mult de o lună de lupte intense, răscoala a fost înăbușită violent, lăsând în urma ei o rană adâncă în societatea românească, știrbind serios reputația conducătorilor tânărului stat. Conform unor dovezi la care au avut acces autoritățile de atunci, numeroși agenți de pe teritoriul Imperiului Țarist, dar și din Austro-Ungaria, ar fi agitat apele cu scopul de a destabiliza țara noastră, ca mai apoi să poată interveni militar. Se spune că regele Carol a preferat să nu acționeze, tocmai pentru a nu strica relațiile cu cele două mari imperii. Desigur că în perioada comunistă, povestea răscoalei din 1907 a fost extrem de populară. S-au făcut filme, s-au scris cărți, s-au organizat evenimente comemorative, scopul fiind de a înfățișa lupta țăranului român împotriva regimului burghezo-moșieresc.